Asta e de ajuns, n-o să mai greșesc, nu te mai rănesc. Dar ce vrei de la mine? Mă lupt, încerc, mă dau cu capul de pereți, dar sunt doar un om cu rele și bune. Tu mă știi, tu mă știi, tu mă știi cel mai bine. Și ce să fac, ce să fac dacă sunt așa? Cum să fac, cum să fac să mă pot schimba? Să nu mint, să nu fac lucruri care îmi plac, dar pe tine te fac să plângi. Te rog frumos să mă ierți pentru tot ce-am făcut și pentru ce-o să fac. Știu că tu înțelegi slăbiciunile mele, slăbiciunile mele. Nu știi ce să crezi, dar nu crede ce vezi. Nu-i nevoie să te